Thank you very much. Mulțumesc foarte mult. I am blessed to be here and to meet all of you. Sunt foarte bucuroasă și onorată să fiu aici, să vă cunosc pe voi toți. I am a writer. Sunt scriitoare de proză și de poezie. De mulți ani, ceea ce pare deja, și ceea ce am descoperit și este fără tăgadă, în momentul acesta este o dovadă în plus. Arta, orice tip de artă, unește sufletele, literatura și parcă poezia cu atât mai mult, pentru că se leagă foarte tare de emoții, ne face să fim mai aproape și iată ce dovadă mai bună decât să fim aici, în Grecia, România și Grecia uniți de cultură, la Festivalul Internațional Anna Garajori. Îi felicit pe toți participanții, felicit în primul rând organizatorii, îi mulțumesc juriului și urez tuturor mult succes pe acest drum greu, dar foarte frumos. Cred că avem o misiune deosebită de îndeplinit, aceea de a aduce cultura mai departe și aici mă refer la o fărâmă de istorie din țara fiecăruia dintre noi și iată ne aflăm în Salonic, o localitate cu o vechime de peste 2000 de ani, așa că cel mai bun loc pentru un astfel de eveniment. Vă mulțumesc, sunt onorată și felicitări tuturor!